bună, eu sunt Eri și da, revenim cu episodul 2 de aici de unde eram, yay! Ok, deci da, revenim după ce, nu știu, termin și eu cu setting-ul, adică mi-l refac înapoi, cum să zic. Da. Hei, băi! Ok, deci am revenit, super, unde ești? Văd o oaie gri. Porc! Am văzut-o, da, te-am văzut. Porc! Lasă porcul în pace. Bine, bine, dacă vrei să omori porcul, măcar nu mai țipa. Am omorât o oaie gri, e bine, e ok. Da. Te văd. Am uitat să fac patul. Mai am, dacă... Doamne, iarăși lag. Îți dau toată lâna? Nu. Că mai am încă 3 În bucăți. 2. Gata, paturile. Wow! Ne instalăm undeva prin pădure. Da, nu-mi place prin locul pădure. ăsta, nu-mi place locul ăsta. O să ne instalăm pe aici, între mini-pădure. Așa, pe aici, da, auzi. Haide. Nu știu, în unele momente am foarte mare lag. Ia. Mă rog. Oricum, cei care cred că Minecraft-ul are logică, Nu e adevărat. Cum? Spuneți-mi, dacă eu tai lemnul de jos, cade copacul. Nu, dar unele blocuri, de exemplu, nu, uite, dacă sparg astea de lângă, uite. Asta stânaia, stai. Asta stânaia, nu ar trebui să cadă. Și blocurile suspendate. Uite aia, o vedeți? De acolo am încercuit-o. Ar trebui să cadă. E un joc drăguț, mie mi se pare ok. Da, e doar pentru, nu știu. Mie place, e drăguț. Pentru a învăța supraviețuirea. O fi el pătrat, da, dacă era totul cercos, ce e așa? O vacă! De unde? Porchi! Am omorât porcul. Eu am filmat 2 minute și ceva. Și eu. Au. Rămân fără mâncare să mănânc un rămân sau ceva gen. Eu mi-mi lipsesc 3 mâncăriche. Mâncăriche? What? Unde mergem? Dar mă tot dă lângă biomul ăsta de prostie. Hai să ieșim din el, mergi drept în față, nu știu. Hai pe la deșert. Era deșert. Ce? Dar suntem blocați pe o insuliță noi. Da, uite, suntem înconjurați de apă. Cine face? Oaie! Hai să nu împarte aia. Noi practic suntem într-o insuliță abandonată. Ce-aș vrea să nu fie așa, dar n-am ce face. Trebuie să mergem. Să călătorim, știți. Nu punem pauză până găsim un loc bun? Sau când găsim ceva? Pauză și revenim. Da, revenim. Ok, deci am revenit. Nu suntem singuri, am găsit un sugar cane. Și, vedeți? Wow! Vedeți? Insulița aia? Se întinde, uite. La mine se întinde că am dus mai departe. Am găsit într-o groapă, ajutor. Să rup asta? Cade. Dă drum. Mulțumesc. Sugar cane. Avem cale frumoasă. Oh my god. Deci da, revenim. Am văzut și wood de la... Da, ne vom stabili pe stânca asta. Da, am omorât niște stele. Da, și am primit un arc. Eu... Mă rog. Hai sus. Hai sus, nu mai știu cum era melodia aia. Da, și... Da. Să nu mă lovești, că am 3 vieți. De fapt, 2 vieți jumătate. Mănânc. Eu nu prea am pătică, da. Asta e cam... Go! Nu pot să cred. Am... Poți să o spargi cu... Nu, lasă. Stai să-ți fac. Dăm și mie 3. Nu pot să dau, așa că ți le dau pe toate, pot să mai iau. Nu! Stai, nu-mi da. Am făcut niște chesturi. Punem în chest 3 de alea. Așa. Și o sparg. Iau și ăla și le iau și pe alea. Da, e ok, nu știu ce zici tu, dar mie mi se pare foarte bine. Lumea am început-o, eu zic, destul de ok, deci nu avem... Da, mă rog, ia stă un pic extra. În caz că ți se sparge ăla. Mulțumesc. Eu mă duc sus încă. Până spargi tu.
super, la fix. Vezi că Deci, pe mine mă găsesc. Ok. Dacă vă place acest episod, această serie și aceste episoade care, nu știu, 100, nu știu sigur câte vor fi, mă rog. Da, să nu uitați să lăsați un like din nou. Ok, am terminat de tăiat. Sper să nu cape aici, că mor. Nu știu, ai, credeam că eu oaie. Stai, nu veni. M-am urcat degeaba. Tum, tum, tum. Legea gravitației. Stai un pic, stai că vin și eu să filmez. Au, ce lag. Mă duc jos. Au. Rip. Cai negri. Am murit. Eu. Revenim până ne găsim, nu? Da. Hai. Ok, deci ne-am găsit. Am coborât și eu de acolo sus, am sărit. Da, mă rog, am revenit, da? Da. Și puține FPS-uri am. Mhm, și eu. Da, deci am fost un pic cam dus să sar de pe aia, dar mă rog. Mă rog, da, ce să faci? Dacă te arăți de pe stâncă, ce să faci? Oaie! Nu, n-am ce face. Mâncare, am nevoie de mâncare. Nu prea avem mâncare, nu stăm. Am eu ceva mâncare. Ok. O să mor oaia asta, nesimțită. Hei, Mă scuzați. un pic de grijă cum vorbim, totuși. Ok. Na, e o oaie dusă, na. E ok? E o oaie Cât de dusă. cât. Au. Iar era să te arunci să nu spui că iar mureai, că nu știu ce făceam. Înnebuneam mai... Spărgeam... Da. Dacă făceam cu face scheme, îmi dai seama că aruncai tableta din mână. Ok. Doamne, dar noi încă n-am găsit un loc. O, Doamne, era cu mina. Uite că cărbune. Mă rog. Ne stabilim, nu știu, zic și eu aici, nu? Printre copaci. Pe copaci, că văd că... un pic de căut. Și le dau pe toate, că n-am ce să fac, că nu s-a amărât. Îmi pun săbiuța aici. De torțe! Pam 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 pam. Vezi că ți le arunc. Da, cine vrea să mă caute, cine are Musical.ly și cine vrea să ne întâlnim pe Musical.ly, voi lăsa în descriere contul meu de Musical.ly. Și da. Bun, acum cum facem să ne urcăm noi pe copaci Am dirt. ăștia mari? Am dirt. Nisip. Să iau repede lemn. Mă interesează lemnul. Gata, eu m-am urcat deja. Am făcut cărare. E copacul meu care îl făceam aici să care. Nu, deja, uite, deja te apropii de... Uite și ciuperca, gata, am găsit loc de casă perfectă. Uite, e bine aici? Și denivelăm. Ok, lume, deci am căzut din copac și a fost greu să ne urcăm înapoi. Deci asta va fi căsuța noastră. De o Hei, bun. Bun, am revenit. Eu, acum, practic, și da, mă rog, sunt pierdut. Nu știu, urcă-te cu ceva în sus, pământ, nu știu. Oricum o să revenim după ce mâncăm și noi niște cremă de zahăr. Da, și va trebui să mă duc și eu la baie, sunt și eu un om. Mă rog. Hai să fac repede niște... Da, am filmat 9 minute, deci cam aici închidem. Da. Deci asta e căsuța. Și eu repede. O să înlocuim podeaua, nu o să rămână așa, nu? Cu greu, totuși. Da.
Hai că, vezi că... Trebuie să am grijă să nu fiu. Da, ți-am făcut cărare. N-am făcut nimic. Spuneți că am rupt ceva. Ok, deci avem și trei. Deci cam atât a fost acest episod. Deci după ce s-a apucat să plouă, perfect. Fac repede unde să stăm. Mă rog, deci cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Începutul următorului. Oricum, terminăm și mâncăm și revenim cu episoadele. Ok, deci cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu ezitați să dați un like, un subscribe, fără share-uri. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!